Ok, pentru raci, dragii mei, voi cei care aveți racul în casa 1 sau ascendent rac sau, cum am spus în introducere, gradul 1 din berbec, pentru că aici se întâmplă acțiunea, dacă vă cade în casa 10, voi știți, dacă nu cunoașteți ora nașterii și nu știți nimic și sunteți născuți în zodia racului, puteți să ascultați, poate vor exista anumite repere după care vă puteți ghida. În cazul vostru, în ceea ce privește Saturn și Neptun, intră în casa voastră a 10-a. Wow, aici vorbim despre casa carierei, aici vorbim despre reputația ta, aici vorbim despre imaginea ta, aici vorbim despre vocația ta, de ce nu? Îmi cer scuze, m-am luat niște sughițuri pe aici. um, Aici poate fi vorba despre o restructurare din punct de vedere al carierei pentru unii dintre voi. Putem să vorbim despre un nou început într-o altă carieră nouă, pentru că sunt recent intrate aceste planete în casa ta a 10-a. Putem să vorbim despre o reputație mai... mm, Dacă până acum reputația ta a fost de berbec, adică de tot felul. În introducere am vorbit și despre partea pozitivă și despre partea negativă a berbecului. Dacă reputația ta era de o persoană, nu știu, așa agitată, orgolioasă, uh, știu și eu, impulsivă, însă creativă, foarte îndrăzneață, curajoasă să faci lucruri, da? Poate aici nu vorbim neapărat doar de un job, putem să vorbim de faptul că erai independent, pentru că berbecul încearcă să fie independent, da? Ai fost poate mai egoist, depinde. Pentru unii dintre voi pe o parte, pentru alții dintre voi pe pozitiv, unii pe negativ, nu contează. Cariera ta sau ești independent din punct de vedere financiar, ai afacerea ta aici, da. Aici vorbim despre lucruri care se pot construi în legătură cu reputația ta, în legătură cu cariera ta, în legătură cu afacerea ta, însă vor fi construite în timp. E ca și cum aici nu mai poți să mergi pe repede înainte. Aici e vorba despre, ok, stai așa, trebuie să gândești lucrurile mai bine, trebuie să fii un pic mai, hai să spunem așa, mai, nu știu, mai atent, mai asumat, mai să faci lucrurile în timp sau la timp, poate fi și asta, da. E un fel de, ai nevoie să fii o autoritate pentru că casa 10 este casa autorității, ai nevoie să fii autoritatea asta, tip berbec, însă trebuie să fie o autoritate compasivă. E ca și cum aici se spune nu poți să fii un șef, trebuie să fii un impresar. Da? Nu știu dacă știți diferența, nu? Șeful e ăla care dă cu biciu și zice hai, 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 hai și impresarul, sau mă rog, nu știu dacă e corect în românește aici, așa se spune impresar, este cel care e alături de echipa lui. Da. E cel care încearcă să rezolve problemele firmei, de exemplu, inclusiv ca șef, încearcă să rezolve alături de echipa lui. De aia ți se cere un soi de construcție a fi o autoritate, însă a fi o autoritate mai blândă, un pic mai blândă, da? Pentru că aici cu bebecul poți fi un mare tiran, da? Putem să vorbim despre așa ceva, ca imagine, poți să ai o imagine de tiranie pentru unii dintre voi. Încercați să vedeți dacă vă regăsiți. Eu nu am de unde să știu, voi știți cel mai bine. Din punct de vedere al lui Jupiter, Jupiter părăsește casa ta a 12. Casa 12 este o casă inconștientă sau este o casă unde se află comportamente de ale noastre de care noi nu suntem conștienți. Poate că în ultimul an ai făcut sau comportamentul tău oricum, indiferent că a fost sau nu Jupiter sau orice altă planetă care trece prin casa 12, când vorbim despre gemeni, energia gemenilor, în casa 12 este o energie volubilă și, hai să spunem așa, un comportament dual. Da?
ca și cum acum sunt, acum nu sunt, acum mă retrag, acum vorbesc, acum te ascult, acum nu te ascult. Foarte, foarte volubilă energia și comportamentul. Așadar, Jupiter probabil că timp de un an de zile te-a tot ținut așa în energia asta. Probabil comportamentul pe care l-ai avut a fost unul inconștient. Ai fost foarte, foarte pe acțiune într-un fel sau altul, pentru că Jupiter ne provoacă să fim foarte activi din punct de vedere mental, însă comportamentele au fost poate exagerate pe alocuri timp de anul, un an întreg, da? Însă acum intră în casa ta întâi. Aici e ca și cum din nou, la nivel personal, în ceea ce te privește. Casa întâi este casa unde se află cartea noastră de vizită, imaginea noastră într-un fel sau altul. Aici este reputația, aici e imaginea pe care noi o lăsăm în afară. Poate că tu, imaginea ta este de o persoană foarte amabilă, aici cu racul, o persoană foarte deschisă, empatică față de ceilalți, pare a fi un prieten foarte bun, îți primești pe toată lumea cu brațele deschise, de exemplu, empatic sau empatizezi cu lumea, însă cu gemenii ca comportament inconștient, e ca și cum când sunt pe energie de rac, sunt empatic, sunt prietenos, sunt sensibil, sunt drăguț, amabil și așa mai departe, însă doar atunci când vreau eu, într-un fel sau altul. Restul timpului, ca și cum sunt așa, fliu, nu mă interesează. Mă interesează cumva, într-un fel sau altul, doar în momentele în care pe mine mă interesează. Restul timpului mi-l petrec în interiorul meu. E probabil o energie foarte introversă aici. Poate unii dintre voi sunteți foarte, foarte introvertiți. Doar în carieră sau doar la muncă sunteți mai tiranici și aici trebuie făcută cumva reconstruită zona asta aici, da? Cu Saturn și cu Neptun va trebui reconstruită. Jupiter trece în casa 1 și te va activa foarte mult în ceea ce te privește. Poate că vei începe să devii cu adevărat, hai să numim așa, poți cădea într-o exagerare mult mai mare în ceea ce privește amabilitatea, empatia, nu știu, sau introversia. Deci poate fi tot ce am zis în introducere, dacă n-ați văzut despre partea pozitivă și negativă a racului, partea pozitivă și negativă a lui Jupiter și a celorlalte planete despre care vom vorbi astăzi. Acolo puteți să mergeți din nou la ce am zis acolo și vedeți unde vă regăsiți voi, cam cum simțiți că se activează această energie în ceea ce vă privește. Pentru că aici avem o quadratură. La voi se mișcă un pic, când vine să spun, tot ce are de văzut cu cariera ta, de exemplu. Poate unii dintre voi să fiți prea centrați pe carieră, poate să fie și asta, atenție. Sunteți foarte centrați să faceți ceva în ceea ce vă privește, în profesia voastră, să construiți ceva aici cu Neptun. Poate fi ceva legat de psihologie, inclusiv, de ce nu, sau terapie. Însă intră în conflict cu viteza cu care se pot face lucrurile. E posibil să nu poți face lucrurile cu viteza atât de mare pe cât tu ți-ai dori, cel puțin până pe 13 iulie. Aici ca și cum va trebui să știi să ai răbdare cu Saturn, va trebui să știi să fii, nu știu, compasiv și să zici ok, respirăm, hai să medităm un pic, da? De ce nu? Să nu alergăm, hai să nu alergăm aici. Pentru că și racul este o energie de construcție și de protecție. Casa unui e casa unde luăm totul personal. Dacă ne simțim restrânși, ca și cum simt că mă ține pe loc, nu pot să fac nimic, nu pot să fac un pas în cariera mea, ok, poate simți asta. Până la până pe 13-15 iulie, da, luna viitoare,
această quadratură va fi activă. Și dacă simți frâne, nu contează, tu mergi înainte. Aici Jupiter e ca și cum îți spune, hai că tu poți, hai că tu trebuie să crezi în tine, hai că, nu știu, ce pot să-ți mai zic? Poate să zică multe Jupiterul, da? Mai departe, Marte în casa ta a doua, din nou aici, casa a doua, casa banilor, este foarte activă, casa autostimei. Eu cred că ai încredere în tine, însă sunt frâne din exterior, pot fi conflicte, atenție, între o figură de autoritate, ori tu ești figura de autoritate ca șef și nu-ți ies treburile la muncă, da? Și te enervezi inclusiv pe tine aici și faci urât și acasă, pentru că vorbim despre axa, în cazul vostru, vorbim despre axa cardinală, da? Așadar, casa 1, casa 10, casa 4 și casa 7 sunt acest, uh, această structură din viața noastră. Are legătură, aceste 4 puncte cardinale au legătură cu structura din viața noastră. Pentru că uh, între zona euului meu, da? Între ce vreau eu, ce trebuie să fac acasă, ce trebuie să fac cu partenerul de viață sau trebuie să fiu lângă partenerul de viață și carieră, există tot timpul o tensiune. La toți, la fiecare dintre noi, nu doar la voi, da? Așadar, aici ar putea să fie tensiunea asta care să aibă legătură și cu între carieră și tu că ești pe repede înainte și vrei să faci lucrurile ieri dacă se poate și faptul că ești activ și din punct de vedere aici al chefului, de a îndrăznelii, în sfârșit îndrăznești să faci mult mai multe lucruri, să te afișezi mai mult, da? Și tot simți piedici, le vei simți până pe 13 iulie. Stai, șezi blând, îmi vine să zic, încearcă să te menții cât mai calm posibil, pentru că poți intra în conflicte pe degeaba, da? Acest Marte intră în conflict și cu Uranus din casa ta a 11-a. Uranus are 6 ani de când stă în casa uh, obiectivelor tale de viitor, în casa grupurilor de persoane. Probabil că aici unii dintre voi în ultimii 6 ani de zile ați cunoscut persoane care într-un fel sau altul v-a schimbat viziunea. Persoane serioase, poate sunt persoane de încredere, persoane care te-au ajutat într-un fel sau altul să schimbi viziunea, să schimbi mentalitatea, de ce nu? Pentru că aici poate că unii dintre voi ați fost foarte fixiști în ceea ce privea viitorul înainte, da? Înainte gândeai așa, eu ce vreau, nu știu, uite, vreau o casă cu curte, să stau și eu cu minte liniștit să-mi beau cafeaua pe terasă, să fumez o țigară și cam asta era viziunea ta de viitor. E bine, Uranus a venit și ți-a revoluționat așa, ți-a dat peste cap toată viziunea și ți-a arătat altceva, ți-a arătat alte opțiuni. Poate ai cunoscut persoane care să-ți schimbe într-un fel sau altul mentalitatea, da. Și de aia poate ești aici pe foarte mult repede înainte și ai chef să faci multe și să schimbi multe, însă va trebui să știi să ai răbdare. Marte intră în conflict cu Uranus, o tensiune, e un fel de tensiune de eliberare, să-i spunem așa. Nu aș spune că este un lucru complicat, este doar o perioadă în care nu este indicat să se facă multe acțiuni necugetate, îmi vine să zic. Încercați, insist să spun, încercați să fiți aici cât mai responsabili, cât mai asumați, cât mai răbdători, pentru că atunci când se simt piedici, mai bine, e clar că nu este o perioadă benefică pentru a face aceste acțiuni. De aia sunt și piedici, să zicem așa.
Nu. În legătură cu luna plină de pe 11 iunie, aici se află luna în casa ta a șasea. Ce poți vedea în casa șasea? Poate că aici vorbim despre tot legat de job, pardon, da, pentru că este casa unde casa rutinei. Aici se află munca pe care tu o faci în fiecare zi, inclusiv dacă vorbim despre muncă acasă, că muncești acasă, ce faci tu în fiecare zi, sau job, da. Aici ceva vei ajunge la o concluzie în ceea ce privește jobul, în ceea ce privește pentru alții dintre voi sănătatea, poate că veți reuși să vă rezolvați sau să aflați niște răspunsuri în cazul în care ați avut probleme de sănătate și v-ați făcut niște analize sau ceva aici. Vin vești într-un fel sau altul, se dă un verdict, dacă vreți. Dacă în ultimele 6 luni ați fost tot timpul la spital sau tot timpul pe analize sau tot timpul pe ceva de genul, din punct de vedere al sănătății mă refer, în sfârșit aici, ok, se spune ai asta sau nu ai nimic, da? Ceva de genul poate să fie. Pentru alții dintre voi poate fi legat de faptul că vei vedea în sfârșit că trebuie să faci anumite schimbări în rutina ta. Că nu o mai poți ține așa într-un fel sau altul, da? Comportamentele tale inconștiente au fost în ultimul an pe repede înainte, hai să fac sau nu știu, acum fac, acum nu fac, dualitate multă. Acum se schimbă energia și vei vedea, da, începând cu 9 iunie și apoi luna plină, pardon, imediat pe 11, vei începe să vezi că trebuie să schimbi placa, să schimbi rutina, să fii mai eficient, pentru că aici nu ai fost foarte, foarte eficient, aici ai fost poate prea autoritar sau prea impulsiv și aici vorbim despre, ok, am nevoie să mă disciplinez, acum văd că am nevoie de listă, după care să mă iau în fiecare zi, care e primul pas, ăsta, da. Deci un fel de, făți un ritual în care tu să fii eficient și la muncă și acasă, zi de zi, da? Pentru că este casa în care ne vorbește despre rutină. Mai departe, luna nouă din Rac va avea loc pe 25 iunie. Cred că la Gemeni am uitat să spun despre luna nouă, însă na, asta e. Nu pot să revin. Uh, Luna nouă din Rac, luna nouă ne vorbește despre a pune o sămânță de intenție. Când punem o sămânță de intenție, ce vrem să spunem? În ceea ce te privește. Încerc să uh, fac ceva într-atât încât să pe 6 luni, în următoarele 6 luni de zile să văd că am o altă dinamică în viața mea, că îmi fac un fel de planuri aici, da? Și pun primele intenții în a ajunge să-mi împlinesc acele obiective în următoarele 6 luni. Poate că te poate ajuta faptul că îți dai seama că ai nevoie să te disciplinezi și să-ți faci o listă de priorități, de ce nu, să fii mult mai eficient în ceea ce tu îți dorești să faci. Pluto se află în casa ta 8-a, Pluto e la el acasă cumva, casa 8-a e casa lui, ea aparține Scorpionului în origine și aici vine să facă schimbări profunde la nivel inconștient. Da. Ce înseamnă la nivel inconștient? Casa 8 este casa secretelor noastre în care ascundem anumite lucruri, nu pentru că nu ascundem niciun mort pe nicăieri, însă ascundem lucruri pentru că ne este rușine să le recunoaștem că le avem. Este casa în care se află măștile noastre sau, mă rog, partea noastră obscură. Vorbind despre vărsător aici, putem să vorbim despre acea nevoie nebună de libertate, de experimentare, de rebeliune, de toate astea le ascunzi. Deci aici în tine zace de fapt un rebel care
nu iese la suprafață și are o măscuță sau lasă impresia de o persoană extrem de amabilă, însă tu e ca și cum aici îți provoci singur traume, într-un fel sau altul, casa traumelor, da? Provocate de mine, de alte persoane, în alte relații, de familia mea. Aici se află traumele noastre. Dacă tu nu recunoști că vrei să fii un rebel sau dacă tu pe dinăuntru zace rebelul ăla în tine și nu îl scoți niciodată la suprafață pentru că ce o să zică lumea sau nu știu și eu zic. Aici Pluto, uite așa va scoate rebelul din tine. Da. Da, pentru că Pluto e la el acasă, Pluto va scoate la suprafață tot ce zace în tine. Nu, e ca și cum, indiferent cât de mult te mai ascunde, cu Pluton n-ai cum să te mai ascunzi. Va scoate din tine acel rebel care va trebui să se manifeste. Acum, cum se va manifesta, vom vedea, pentru că va sta 20 de ani aici, Pluto. Nu se întâmplă toate lucrurile dintr-o dată sau în același timp. Așadar, vom vedea în următoarele luni, timp de 20 de ani, dacă putem să fim sănătoși să mai trăim 20 de ani, ne vom vedea aici cu explicații. Cam asta este ideea cu ceea ce văd la voi. Nu pot să spun altceva. În mare, cam asta este luna iunie pentru voi. Așa că vă pupăcesc, dragii mei, ne vedem în următorul material. Ciao!